Dați-mi voie să vă arăt un truc pe care eu îl folosesc atunci când mi se întâmplă să găsesc astfel de fire. Pentru că uneori ața are tendința să se răsucească, e posibil ca eu să nu fi strâns foarte bine acest fir pe spate, iar în timpul lucrului să se fi desfăcut. Am observat, l-am mai strâns eu așa când am cusut, însă tot are tendința de a reveni, de a se vedea pe față. Și așa că, pentru a nu se mai vedea acest fir și pentru a putea să-l strâng foarte, foarte bine, vă arăt trucul pe care îl folosesc eu atunci când am nevoie pentru a strânge anumite puncte și a fi sigură că acestea nu se vor mai desface, să se vadă pe față. Am grijă să văd dacă acest fir este tot în regulă cu el, nu e rupt sau ceva, ca să fiu sigură că nu îmi va ieși pe fața lucrului. Se vede că este destul de lung acest capăt, nu este chiar așa de neglijat și vreau să strâng pentru a fi eu liniștită că nu voi mai avea probleme cu el. Înainte de a face acest lucru, am scos un capăt la un fir alăturat, pentru că vreau să trec acest fir pe lângă acest punct, care este acesta, și pe care eu îl voi trage cu vârful acului cât pot de mult. Cât pot de mult. Zic eu că simt că e suficient de strâns. Voi verifica și pe față să mă asigur că este strâns în așa fel încât să nu se vadă urât. Acesta este, zic eu că este destul de strâns. Capătul acestui fir nu este foarte lung, o să mă chinui puțin să trec capătul pe sub acest punct, pentru că asta vreau să fac. O să mă folosesc de un infirator, să văd care mă ajută, că am două variante, și așa, dacă nu voi folosi pe acesta cu sârmulița aceasta mai subțirică, dacă nu mă ajută acesta. Înainte de a strânge acest punct, vin cu vârful acului în interiorul punctului, pe urmă rotesc acul de câteva ori în așa fel încât să strâng acest punct cât pot de mult. Dacă ați văzut vreodată o menghină, știți, care strânge așa o sârmă sau ceva, e cam ceva în genul vreau să fac. Nu știu dacă am zis corect că se numește așa, parcă menghină îi spune. Eu așa știu. Tiricelul acesta s-a făcut cam urât, n-am ce să-i fac, pentru că este foarte strâns aici și nu prea am spațiu așa suficient. Mai strâng o dată. Verific pe fața lucrului și se vede că am strâns prea mult, așa că voi mai da puțin drumul la ac o dată și zic eu că este suficient. Iar acum voi introduce vârful acului în câteva puncte alăturate, pe unde vreau să trec cu capătul acesta laței, să văd ce pot să prind. Și aduc urechea acului cât mai aproape de acest capăt, care oricum este foarte scurt. Sper să reușesc să-l trec pe aici, pe sub acest fir. În primul rând trebuie să-l trec prin urechea acului. Să vedem cum iese. Așa. Ușor. Am reușit să trec prin urechea acului și acum
Încerc să trag acul ușor. Și să ascund și capătul aței. Și în felul ăsta va strânge acest punct. Ia să verific pe fața lucrului cum arată acest punct. Acesta este. Am tras foarte puțin de el ca să reușesc să-l aduc la nivelul celorlalte puncte și să arate frumos. Sunt și sigură 100% că acest punct nu se va mai desface, nu va mai ieși pe fața lucrului. Iar aici, pe spate, pentru că am rezolvat, pot să tai și acest firicel și am rezolvat situația. Putem să apelăm la acest truc ori de câte ori ni se întâmplă să găsim fire care sunt mai largi, dar să încercăm să nu forțăm nici pânza, nici ochiurile alăturate ca să nu le strângem pe față, iar dacă am lucrat cu grijă și chiar dacă am strâns puțin pe fața lucrului, putem să tragem ușor de tot cu vârful acului de ață, să o mai slăbim puțin, dar nu foarte tare, ca să nu scoatem din nou firul pe fața lucrului. Vă doresc numai bine, spor!